Prețurile anvelopelor variază în funcție de producător și dimensiuni. Cele mai ieftine sunt pneurile de 13 țoli, al căror preț începe de la 500 de lei. Proprietarii mașinilor de teren cheltuiesc cel mai mult pentru cauciucuri, care costă și 7.000 de lei bucata. Prețurile de la producător au rămas aceleași, practic nu s-au schimbat, dar deoarece leul la moment s-a devalorizat față de an trecut și a dus la o creștere undeva la 10-15% față de an trecut. Șoferii sunt nemulțumiți de majorarea prețurilor, dar spun că siguranța rămâne pe primul loc. Da, am procurat aici roți de vară și 4.000 și ceva. Da, le-am schimbat la începutul lunii. Până la urmă asta e siguranța. Siguranța mea. Angajații centrelor de deservire auto spun că șoferii se programează din timp pentru schimbarea cauciucurilor. Chiar avem rânduri programate 2 săptămâni înainte. Oamenii se grăbesc să le schimbe și pentru că trebuie să nu le roadă cel de iarnă. Demontarea anvelopelor de iarnă și montarea celor de vară costă între 100 și 600 de lei.